Bună ziua frumos și și bine ne revedem, dragii mei. Astăzi vom face etalarea pentru luna iunie 2024. Pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în zodia racului. Această lună, bineînțeles că este și pentru voi, atât cât și pentru gemeni. La mulți ani, dragii mei, celor născuți în luna iunie. Vă pup cu mare drag. Vă doresc o zi minunată, să vi se îndeplinească toate dorințele, cele mai ascunse, da, alea mai profunde, să aveți parte de o zi minunată. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă anunț că începând cu luna iunie, etalările vor fi făcute într-o altă manieră. Cele de iubire vor fi fuzionate cu cele despre sănătate și bani. Da? În același video vom vorbi despre toate categoriile, la fel cum v-am obișnuit, doar că nu voi mai face 3 videouri, ci voi face unul singur care să cuprindă toate aceste aspecte. Da? Pentru că, așa cum foarte bine știți, că v-am tot anunțat că vreau să fac și videouri despre astrologie, nu reușesc să găsesc timp pentru că toată ziua nu fac decât să... Bine, toată ziua. Între una și alta facem foarte mult tarot și mai am și o viață personală cică și cam asta e treaba, dragii mei. Da, deci, începând cu această lună, asta vom face, vom fuziona acele etalări. Hai să vedem. Începem pentru luna iunie 2024, să vedem pentru voi toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în zodia rac, care sunt mesajele cele mai importante care trebuie să le auziți de la mine și apoi începem și cu tarotul. Primul mesaj. Respect. Respect atât de sine cât și către ceilalți. Să ceri respect, da? Să ceri să fii respectat și să respecti în același timp. Condiționări, avem aici o carte care ne arată că ești condiționat de ceva și aici avem abandon. Nu știu dacă pentru unii dintre voi este vorba despre faptul că ori ați terminat o relație, ori tu ești foarte condiționat și rămâi, da, ești condiționat să rămâi într-o relație în care oricum nu te simți bine, abandonul aici l-avem, și nici nu ești respectat, da? Și trăiești în anumite condiții, ori tu nu respecti, ori tu vrei să abandonezi și totuși ceva te condiționează să nu abandonezi. Deci aici povestea poate fi, dragii mei, întoarsă pe toate părțile. Vom vedea ce vrea să ne spună și tarotul. Aici avem independență. Unii dintre voi probabil că într-adevăr vă doriți să fiți liberi sau cel puțin vă doriți să fiți acceptați. Aici avem și acceptare. Vă doriți să fiți acceptați într-un fel anume. Poate că unii dintre voi nu vreți sau nu puteți să spuneți anumite lucruri, pentru că aici vă văd condiționat de ceva. Dacă avem o energie de independență, independența ce ne spune? Că această persoană vrea să fie una liberă, să trăiască cum vrea ea, să facă ce vrea ea, da? Are niște boluri aici în mână, stă printre niște cupe, stă printre niște boluri și ca și cum se simte foarte liber în sosul ei acolo, da? Avem această energie. Dacă tu nu te simți așa și mai repede te simți condiționat să trăiești în atmosfera în care trăiești, poate nerespectând sau nefiind respectat, sau aici vorbim despre acel abandon, poate tu vrei să pleci din relație, dar nu poți. Deci sunt foarte, foarte multe detalii care pot fi interpretate, dar hai să vedem ce vrea de fapt să ne spună și tarotul ca să putem să integrăm bine aceste mesaje. Hai să vedem pentru raci. Luna iunie 2024. E o etalare generală, nu putem să vorbim doar despre iubire aici, condiționarea poate veni pe orice plan, că e locul de muncă,
că nu te mai simți acolo, nu te mai simți bine la locul de muncă, da, dar te simți condiționat să rămâi, îți este frică să îți asumi o independență, ar putea să fie, da, din punct de vedere financiar. La capătul cărților avem asul de monede. Asul de monede, dragii mei, știm că ne vorbește despre ceva solid, realitatea. Energia ta este una realistă. Ce ai palpabil în viața ta? Tu știi ce este palpabil și ce este valoros mai mult decât palpabil, da? Este o energie conștientă că ceea ce am are o mare valoare, așadar dacă ești condiționat să rămâi acolo unde ești pentru că este valoros pentru tine, nu știu de ce trebuie să sune ca o condiționare. Aici rămâne de văzut ce vrea mai departe să ne arate această etalare. Avem ca situație doiul de bâte. Doiul de bâte ne spune că ești în situația în care e momentul să te uiți înapoi, să vezi ce ai construit sau să vezi unde ai ajuns până în momentul prezent. Doiul de bâte este ca și cum ai fi la răscrucea dintre, aici avem prezentul, avem trecutul și viziunea către viitor. Dar acum ești în momentul prezent. Privește în trecut, această persoană privește în trecut, da? La traiectoria vieții tale sau a relației tale, despre ce vorbim aici pentru fiecare e diferit, și vezi pe ce poziție sau ce statut ai în momentul de față, pentru că această persoană este una cu un statut bun. Da? Nu este un cerșetor, aici o persoană care are tot ce îi trebuie și evaluarea a ceea ce ai, a ceea ce are valoare în viața ta în momentul de față, trebuie, după ce ți-ai recunoscut traiectoria acestei vieți sau acestei relații, să mergi către viitor dorindu-ți altceva sau mai mult, da? În legătură cu situația ta actuală. Despre asta ne vorbește Doiul de bâte. Este o carte a răscrucei în care vezi unde ai ajuns și, bineînțeles, dacă ești ambițios sau ar trebui să fii ambițios, pentru că este cartea ambițiosului, cel care nu-i lipsește nimic, dar vrea mult mai mult, să te îndrepți cu ochii către viitor. Da. Hai să vedem cu ce vine acest Doi de bâte pentru voi. Pentru mine Doiul de bâte nu este o carte a alegerilor. Ia uite ce frumos. 3 de spade. Poate n-ar strica și Regina de bâte, poate n-ar strica să te uiți în prezent la realitatea pe care o ai în momentul de față, ce valoare are realitatea pe care tu o trăiești, și să nu mai privești la ce ai pierdut. Pentru că unii dintre voi probabil sunteți mult mai predispuși să vă uitați la ce ați pierdut în trecut decât la ce ați câștigat. Sau la cât de mult ați pierdut în trecut ca să aveți ceva valoros în prezent. Da? Nu știu dacă mă fac înțeleasă. Cred că da. Având acest Doi de bâte cu spatele la aceste cărți, pe mine mă lasă să înțeleg că unii dintre voi trebuie să lăsați în urma voastră o persoană care v-a făcut rău, care v-a dezamăgit, care probabil a spus că vă iubește și până la urmă s-a răzgândit. O persoană care s-a dovedit a fi egoistă din punct de vedere emoțional, care poate nu a ținut cont de sentimentele voastre. Da? Asta este ceea ce eu pot să interpretez că îi se spune racului în momentul de față. Dacă a avut loc un abandon sau o trădare sau o, nu știu, o dezamăgire foarte mare,
Pentru unii dintre voi, vi se spune să nu vă mai condiționați viitorul, pentru că aici avem prezentul, dar viziunea către viitor trebuie deschisă. Nu vă mai condiționați viitorul din cauza faptului că poate ați pierdut o persoană pe care voi ați iubit-o, dar iubirea nu a fost reciprocă. Nu a existat la fel de mult, deci nu a existat această reciprocitate sau respect mutual. Nu știu dacă e corect, cred că e corect în românește, da? Deci aici cineva nu a respectat la fel de mult pe altcineva. E cumva momentul ca Racul să devină o persoană independentă, dar nu independentă să stea singură, da? Nu. Vorbim despre acea persoană sigură pe ea însăși, care se respectă și care știe ce vrea de la ceilalți. Despre asta e vorba aici. O siguranță și o independență are nevoie Racul să dobândească, îmi vine să zic. Și să învețe să lase în urmă această persoană. Este vorba despre cineva în concret aici. Da? Cineva care te-a dezamăgit foarte tare. În mintea ta, 6 de bâte. 6 de bâte este o carte de câștig, este o carte de succes. Hai să vedem, de victorie, da? Hai să vedem cu ce vine. Rege de cupe și 3 de cupe, wow! Eu cred că unii dintre voi, aici a avut loc în viața voastră o trădare. Că tu ai trădat, că partenerul de viață a trădat, că cineva te-a trădat. Da? Vorbim despre Racul în momentul de față se simte învingător, că a putut să facă față acestei situații. Să facă față unui triunghi amoros. Aici vorbim despre un triunghi amoros? Da sau da? Deci nu avem... Nu e pentru toată lumea. Dacă nu ați avut, n-ați fost parte, da? N-ați făcut parte dintr-un triunghi amoros, nu e pentru voi această etalare. Vorbim despre rași care s-au simțit pe o parte orgolioși că au putut să aibă un triunghi amoros. Vorbim despre acele persoane care se fălesc cu faptul că au avut o amantă sau că au un amant, da? Vorbim despre persoane care sunt mândre că au putut să ajungă din nou să fie în centrul atenției în fața unei persoane din exterior. Da? O certă mândrie vedem aici. Satisfacție, da? Mă simt cel mai tare din parcare, femeie, bărbat, mi-e indiferent, că încă atrag atenția și că încă mai am amantă sau amant. Da, interesant. Hai să vedem mai departe. Regina de cupe. Deci aici avem conotație deja 2 femei și un bărbat în această etalare. În subconștient, regina de cupe. 8 de spade, care este de neatins. Nu poate fi nimic între voi, îmi vine să zic. Și 7 de bâte, da. Tu știi acest lucru. Tu știi că această persoană nu este disponibilă și e ca și cum, da, ok, mă conformez. Sau suntem condiționați, atenție, este foarte interesantă această iterare. Suntem condiționați să rămânem pur și simplu amanți, pentru că nu putem să fim altceva. Suferim unul după celălalt. Din ce se observă, da. Acum, ca să fiu și mai clară,
Regina de cupe nu suferă absolut deloc. Are la spate aceste sentimente. Dacă este încă amanta ta această persoană, amantul, da? Dacă este încă persoana asta amantă, nu este foarte incomodă cu acest rol de amantă. Nici măcar nu e ca și cum, da, mă simt bine în contextul de amantă sau de amant, dar nu e nimic care să mă dea peste cap ca și cum, vai, nu pot să trăiesc fără amantul meu sau amanta mea. Nu, nu. E destul de, aș spune, pragmatică, dacă vrei, această persoană. Regina de cupe nu are conotație de pragmatică, are conotație de, în spaniolă se zice mosquita muerta, adică acea mironosiță care se dă Sfânta Sfintelor acasă, în familia ei, și până afli tu ce-i zace în capul ei, trebuie să treacă timp. Da? Și am spus că e foarte pragmatică, pentru că această persoană este foarte, are planurile ei. Planurile ei probabil că au fost să vadă dacă poate să-și exercite feminitatea ca să îl cucerească pe celălalt. Dacă tu ești bărbatul din această zodie, această femeie te-a făcut de cap, ca să ne înțelegem pe românește, cu toate armele feminității din dotare, dar a fost plănuit de ea, da? Deci ea și-a făcut planuri în mintea ei, a știut ce strategii să folosească ca să te ducă pe tine în cap, ca să mă înțelegi, da? Acum, și-a împlinit planul, bineînțeles, și a rămas pe post de amantă, dar nu este disperată după tine, dacă asta vrei să știi. Nu, dimpotrivă, e chiar, dacă putem să fim în continuare amanți, suntem, dacă nu, mi-e indiferent. Pentru că are la spate și aceste energii. Tu știi toate lucrurile astea pentru că astea sunt în subconștientul tău. Deci tu, în subconștient, știi foarte bine, sau cel puțin intuiția ta așa înăuntru tău îți spune, băi, tu știi. Tu știi că n-ai nicio șansă să fii cu persoana asta, tu știi că n-ai nicio șansă să faci nimic cu ea pentru că e indisponibilă emoțional, nu doar pentru că ar fi într-o relație sau nu. Poate că nu este într-o relație această persoană, sau dacă este într-o altă relație, nu este într-o relație în care să-l lase pe celălalt pentru tine, ca să mă înțelegi, da? Despre asta e vorba aici, e foarte clară etalarea. Dă la spate această persoană orice tip de condiționare și orice tip de obstacol. Pentru ea nu există obstacol să poată să cucerească dacă vrea. De-aia spun că are față sau alură sau atitudine de mironosiță, care tu nu-ți dai seama că este falsă și nu-ți dai seama ce rol joacă. Foarte bună manipulatoare emoțională, dacă vrei. Acum, aș spune că până să deveniți amanți erați prieteni, avem conotație de prietenie. Aș spune că tu ești căsătorit, aici vorbesc doar despre bărbați. Tu ești căsătorit și iată că avem aici, da, amant, prietenia, soția, da, durerea și amanta. Ori voi sunteți prieteni sau ați fost prieteni, tu, soția ta, prieteni cu această femeie, sau, dacă nu, această femeie este parte dintr-un alt cerc de prieteni pe care tu l-ai, poate, nu știu, o conotație de prieteni la locul de muncă, colegi, da? Un anturaj există aici, prin care v-ați cunoscut cumva și v-ați apropiat.
Nu rămâne bătut în cuie că doar dacă ești bărbat este povestea ta. Nu, nu, nu. Perfect și pentru femei, da? Aici vorbim exact invers despre femei. Dar îmi atrage foarte tare atenția faptul că este vorba despre tine și aici cum vorbim despre o conotație, în general, un bărbat și două femei, da? În subconștientul tău, după cum am zis tu, știi foarte clar că această persoană nu este și nu va fi. Pentru că aici ea îți impune niște limite. Sau tu impui niște limite în cazul în care tu ești condiționat, pentru că dacă tu ești căsătorită ca persoană, ești condiționat să fie o relație în văzul lumii cu amantul, amanta, da? Foarte intensă povestea. Hai să vedem mai departe. În trecut, vedem caleașca. În trecut au existat acțiune, călătorie în familie, vedem, și discuții destul de, hai să spunem așa, cu un obiectiv clar, discuții cu un obiectiv clar cu persoana de lângă tine, poate cu partenerul de viață, da, ați discutat foarte intens, hai să vedem ce facem, ce viitor avem aici, încotro putem să ne îndreptăm cu această relație. Pentru unii dintre voi a fost foarte importante ultimile 3 luni de zile în viața voastră, în legătură cu partenerul de viață, cei care într-adevăr vă simțiți aici, într-un fel sau altul, condiționați că nu puteți să aveți o altă legătură cu amantul, amanta și trebuie să continuați cu persoana de lângă voi. În primul și în primul rând, toate discuțiile, poate călătorii pe care le-ați făcut în ultima perioadă cu partenerul de viață, discuțiile pe care le-ați avut către acest obiectiv clar de viitor împreună, trebuie puse cumva, acele discuții sau obiective trebuie puse cumva în a valora ceea ce aveți în prezent. De-aia spun, pentru că ceea ce tu poate îți dorești, n-ai cum să-l ai și tu știi acest lucru. Da? Adică dacă îți dorești să fii cu amantul, amanta. Mai departe, următoarele 3 luni de zile avem regele de monede. Avem deja 2 regi și 2 regine. Deci aici avem implicate 2 familii, dragii mei, sau 2 cupluri. 8 de monede și 3 de monede. Pentru unii dintre voi e posibil să continuați acest cerc de 3. Dar ce văd este că în următoarele 3 luni de zile se devine mult mai serioasă chestia aici. Se depune un efort aici. Nu pot să spun că se depune un efort pentru a rezolva problema în cazul în care partenerul tău de viață cunoaște existența celelalte persoane. Ori vă refugiați în muncă în următoarele 3 luni de zile, ori aici veți face o muncă intensă către a fortifica, îmi vine să spun, da? A solidifica o relație, pentru că aici avem o echipă. Nu știu cine consideri tu că poate fi echipa ta. Nu știu, tu știi. Eu nu am aici aspectat, ca să-mi dau seama. Dar aici vorbim despre un anume efort. Pentru alții dintre voi poate vi se cere să fiți cu picioarele pe pământ, dragii mei, în următoarele 3 luni de zile. Deschideți bine ochii, fiți cu picioarele pe pământ și vedeți ce eforturi puteți să depuneți voi să vă, hai să zicem așa, să căutați să fiți tot timpul cu picioarele pe pământ.
Pentru că într-un context aici se vede o mare suferință pentru faptul că tu trebuie să te conformezi cu situația pe care o trăiești. Se vede foarte multă suferință pe faptul că ești condiționat și nu te poți mișca și nu poți face nimic în legătură cu ceea ce tu de fapt îți dorești. Da? E posibil să vorbim despre acel caz a acelor persoane care într-adevăr își doresc să se elibereze, să fie liberi, da? Să fie independenți, să abandoneze relația pe care o au, să nu se mai simtă condiționați ca să poată să fie cu persoana cu care își doresc ei, da? Cu amantul, amanta. Și de aia vorbim aici despre, probabil că în următoarele 3 luni de zile ar fi cazul să fii realist și să vezi ce Dumnezeu îți dorești tu de fapt și să faci efortul să fii cu picioarele pe pământ, pentru că tu ai aici lucruri pe care ar trebui să le valorezi și poate nu le valorezi, da? Ia uite, ia uite. Sub asul ăsta de monede avem aceleași 3 de monede și avem turnul. S-a rupt o echipă aici pe care probabil i-ai uitat valoarea. Nu-i mai vezi valoarea acestei relații. Aș spune că vorbim despre relația ta stabilă, da? Nu e pentru toată lumea, dragii mei, această etalare, dar ceea ce... Ui, da, am lovit o pietricică pe care o am pe aici. Nu e pentru toată lumea, dar pentru cei care într-adevăr se regăsesc în această etalare aici, ce ne spune regele de monede și 8 de monede împreună, lângă acest 3 de monede, e că e momentul să începi să muncești și să faci eforturi, să fii cu picioarele pe pământ, să contribui la a regăsi din nou conexiunea cu persoana cu care tu ai făcut o echipă extraordinară până în momentul de față. Bine, până în momentul în care aici a existat cea de-a treia persoană care și-a băgat nasul, da? Concluzia, asul de spade, sinceritatea și adevărul trebuie să fie suprem, îmi vine să spun, da? Este momentul să începem să vorbim cu sinceritate despre ce se întâmplă. Ia uite. Spune adevărul, spune că vrei să rupi relația, de ce mai stai acolo? Pași de bâte, spune că vrei... Unii dintre voi, ce vi se spune aici ca sfat este: deschideți, dragii mei, gura și spuneți că voi vreți altceva. Da? Pentru că voi aici vreți să trăiți în continuare așa, cu acest chef de viață, acest chef de a experimenta. Voi sunteți alții în momentul de față. Voi nu mai sunteți ca niște copii visători aici, da, care își doresc să aibă parte de tot focul care le-a lipsit, probabil. Da? Deci aici vorbim despre rupe odată, răgnește, spune, varsă, fă ceva. Unii dintre voi veți ajunge la concluzia că cel mai bine e să vă eliberați, că cel mai bine e să rupeți relația pe care o aveți, că cel mai bine pentru voi este să fiți sinceri, că ceea ce trăiți în momentul de față e ca și cum e distrus de mult, relația e de mult distrusă, ce mai fac în ea, deci trebuie să se vadă, da? Dacă voi sunteți condiționați de faptul că aveți copii, da, acum, na, eu nu pot să dau cu părerea că nu e profesional, nu? Nu e profesionist să-mi dau cu părerea personală. Dar aici e vorba de a respecta, a te respecta, a-ți respecta ție intensitatea. Dacă tu acum ești intens și nu vrei decât să trăiești aventura asta nebună, dar nu uita că tu în subconștientul tău știi că n-ai nicio șansă cu persoana asta la altă. Tu știi. Știi ce zace cumva în mironosița asta. Dacă ți este să trăiești
Nu că ți este, dacă tu, în mintea ta se clarifică, pentru că aici va fi un mare boom, dragii mei, în următoarea perioadă, 3 luni, 4 luni de acum înainte, voi vă veți trezi cumva și veți ajunge la o concluzie că, băi, ce să mai fac în relația asta, da? Deci voi cumva veți abandona relația, dacă nu acum, pentru că încă vă simțiți condiționați să abandonați relația, dacă nu acum, în 3-4 luni de acum înainte, veți ajunge la concluzia că e cel mai bun remediu pentru voi, cel puțin, pentru că aici avem un experimentator. Da? Cam asta e, nu mai am altceva. Uf. Da. E plină de sfaturi această etalare, e plină de sfatul trezește-te cu picioarele pe pământ și fă ceva. Ascultă-ți interiorul, pentru că pe interior știi foarte bine cu cine ai de-a face. Uite-te un pic și vezi ce vrei de fapt pentru viitor. Nu te mai uita doar la faptul că între tine și persoana din viața ta în momentul de față, persoana asta este foarte rănită. Unii dintre voi poate chiar știe, partenerul de viață, de faptul că este înșelat. Aici vorbim despre unii dintre voi probabil că faceți planuri sau veți începe să faceți planuri diferite care să nu includă persoana din viața voastră. Poate fi orice fel de interpretare, pot da o grămadă de alte interpretări, dar nu vreau să mă extind, că deja am trecut de 30 de minute din câte văd. Cam asta e, dragii mei, da? Nu mai am altceva. Dură luna iunie, aș spune, pentru cei care trăiesc cu un rac sau pentru cei care știu, sau pentru racii care trăiesc cu o persoană care i-a înșelat aici. Nu pot să zic altceva. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.